În pericol de a fi trași pe soară, în această situație se regăsesc băimărenii care au primit în cutiile poștale etichete verzi care promit câștiguri fabuloase. Pe lozuri scrie cu litere de o șchioapă, verde hop și mult noroc. Ciudat este că după operațiunea de răzuire a casetei speciale, toți sunt declarați câștigători. Doar că premiile sunt încă departe. Participanții la marele concurs trebuie să sune la un număr de telefon cu suprataxă, disponibil doar între anumite intervale orare, ori să trimită mail-uri cu datele personale. Tariful la telefon este de 1,5 euro pe minut plus TVA. După ce și-au divulgat datele și și-au încărcat facturile telefonice, marii câștigători descoperă că premiul în valoare de 300 de lei este de fapt un curs intensiv de limbă engleză sau germană pe suport electronic. Pliante de acest gen au fost distribuite și în alte orașe din România, Dej ori Craiova, iar cei care sperau în câștiguri colosale au ajuns apoi la poliție cu reclamații. Nu de mult, lozurile câștigătoare au ajuns și în cutiile poștale ale băimărenilor din cartierul Săsar. Am primit în poștă, dar nu știu cine este organizatorul și până nu mă informez, oricum nu telefonez. Anul trecut am pățit-o că m-a sunat pe Cosmote un tip oarecare și mi-a spus că am câștigat nu știu ce sumă de bani și să sun înapoi că va trebui să-mi dea instrucțiuni. Bineînțeles că i-am spus, zic, lasă-te de joacă, caută-ți alte meserie care să nu riști un pic de stat la înghesuială. Sunt însă și oameni care s-au arătat interesați de lozuri pe care le-au răzuit din curiozitate. La concurs, ați urmat instrucțiunile. De ce? Că nici nu prea am înțeles. Da, ați încercat să aflați? Da. Și? Era câștigător? Da. Și nu v-ați informat cine e firma asta care organizează concursul? Nici n-am întrebat. Oficialii de la Protecția Consumatorului atrag atenția oamenilor să fie cu băgare de seamă în situații de acest gen. În astfel de situații le-aș recomanda, dacă tot primesc astfel de materiale acasă, să nu dea curs acestor materiale. Dacă au apărut acele pliante în căsuțele poștale la fiecare imobil sau la o parte, ar trebui să se adreseze Protecției Consumatorilor, comisariatul nostru din Maramureș, cu o reclamație. Să depună o sesizare. Bineînțeles că dacă pe acele pliante nu există numai o denumire de firmă fără datele de identificare a firmei, fără sediu, noi nu putem să facem mai lucru, eventual să se adreseze celor de la poliție. Pentru că nu suntem detectivi ca să căutăm sediul firmelor respective. Și totuși, de ce atât de mulți oameni păgubiți în ultima vreme? Psihologul Camelia Călăuz a explicat faptul că numărul atât de mare de escrocherii este cauzat de lipsurile pe care românii le au pe fondul crizei financiare. Oamenii doresc câștiguri care vin dintr-un joc, din știu ce alte invenții pe care omul la un moment dat sau peste noapte le lansează, din dorința de a avea un ban, din dorința de a-și înlocui lipsurile, din dorința de a avea pur și simplu. Oamenii doresc să poată să își asigure hrana, să își asigure îmbrăcămintea, condițiile, traiul. De aceea e normal în această perioadă ca ei să fie mult mai ușor de manipulat, pentru că probabil bugetul lor a scăzut. Desigur, nu este normal, nu ar trebui să fie normal, pentru că noi trebuie să ne educăm în permanență și trebuie să ne aducem aminte că până la urmă ne păcălim pe noi. Autoritățile locale atrag atenția că sunt legate de mâini și de picioare dacă oamenii nu vor sesiza organele legii că au fost înșelați. Până atunci, pliantele verde hop vor invada cutiile poștale ale băimărenilor, fără ca aceștia să știe că sunt în pericol de a fi țepuiți.